Analizăm la cald cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La obiect. Am avut cu prima schemă, deci cu prima doză 130.742 de persoane, schema a doua 86.591, iar cu cea de-a treia doză 28.837 de doze utilizate. Practic am reușit să spunem să vaccinăm mai cât mai multă populație. Am avut și centre de vaccinare care ne-au ajutat foarte mult. Acum se diminuează, nu? Centrele. Da. Din momentul de față nu mai avem active decât două centre de vaccinare și acestea cu program. Practic avem centru de la stadion care rămâne în continuare deschis și cu echipă mobilă, cu un singur flux cu Pfizer și cu Johnson, deci un singur flux de vaccinare. Apropo, Moderna nu mai are? Eu dacă vreau, de exemplu. Nu mai este Moderna. Și ce facem? Avem Johnson-ul sau Pfizer-ul. Deci în astea două... Îmi aleg ce dacă vreau a treia doză? A treia doză, Pfizer-ul. Am înțeles. Iar la baza sportivă din școala gimnazială Poiana din Comuna Tulbura avem și acolo un program de lucru sâmbătă și duminică între 8 și 16. Și are și echipă mobilă. Practic, dacă este solicitări din partea unui pacient care nu se poate deplasa și care dorește să se vaccineze, echipa mobilă se poate deplasa. Aici, la fel, avem Pfizer-ul și Johnson-ul pe care sunt în continuare distribuite către centre de vaccinare. S-au închis definitiv, deci așa cum știți, Casa de Cultură Tismana, Școala Generală Catolică Motru, Sala de Sport Rovinar, Liceul Novaci, Clubul Pensionar din Cărbunești și Sala de Sport de la Bumbești Jiu. Deci astea au fost centrele de vaccinare care ne-au vaccinat, care ne-au ajutat și ne-au vaccinat, da, pe toți. Și noi, pe această cale, eu vreau să le mulțumesc tuturor celor care au fost implicați în această campanie, în numele instituției, pentru că nu a fost un mare ajutor. Au fost oameni care au venit și au muncit și au stat în aceste centre de vaccinare. Au dus alături de asistenții comunitari pe care îi avem și o parte dintre ei i-am avut și detașați și ne-au ajutat la stadion în munca de anchetă epidemiologică, de tot ceea ce ține această pandemie. Ei mai sunt încă și ne ajută pentru că trebuie să continuăm activitatea. Dar au fost de mare ajutor acești oameni și poate că de foarte multe ori de acolo din spatele unui telefon pe care cineva l-a dat nu a văzut și munca depusă de acești oameni. Și-au fost acuze că nu se răspunde, că li se vorbește urât sau nu știu informații. Suntem oameni și să nu uităm că nu putem răspunde concomitent la 10 telefoane sau nu putem să nu avem poate un moment, un minut în care avem și noi nevoie să ne ridicăm de lângă acel telefon. Avem și noi poate și, să zic, rezistența noastră nervoasă și psihică la multe și foarte multe apeluri telefonice. Ați fost și dumneavoastră triați până la urmă de COVID, că ați avut foarte mulți care s-au da, bolnavi, care au stat în carantină, știm cu toții că s-au plus bolnavi. Plus afecțiunile noastre ale fiecăruia, pentru că fiecare suntem oameni, avem și noi afecțiuni, am îmbolnăvit, am avut concedii medicale, concedii odihnice, să mai zic, le-am luat pe bucățele și asta așa cum că... am putut da. Să ne facem față situației și ne-am adaptat fiecare dintre noi la tot ceea ce a însemnat. Și încă o dată vreau de asta zic să mulțumesc tuturor celor care au optat, nu numai DSP-ul sau asistenți comunitari, centre de vaccinare, inclusiv unitățile sanitare care au depus un efort fantastic și de ce nu în ultimul rând pacienții care au înțeles și care totuși au avut răbdarea cu cadrele medicale și cu oamenii din jurul dumnealor, cu cei care au răspuns corect la anchetele epidemiologice pe care colegii mei le-au făcut, pentru că așa cum vă spuneam odată, dacă eu ca și pacient, ca și purtător de virus, nu recunosc și nu-mi asum ceea ce spun într-o anchetă epidemiologică, e clar că pe lângă mine se vor mai îmbolnăvi 10 oameni și atunci degeaba depun efortul acel epidemiolog să-ți afle paleta de, exact, de contacti. Dacă noi ne ferim și nu spunem contactii, poate că totuși această boală se dispărea sau ducea puțin mai repede dacă noi totuși eram mai conștiinți și mai conștienți de gravitatea ei și de ceea ce facem noi, practic să ne asumăm. Acum, așa cum am zis, stăm bine, să sperăm că nu vor mai avea mutații, să sperăm că acest val de persoane care intră în țară, din păcate, așa cum știți, sunt mulți refugiați care intră în țară, nu se mai pot menține nici limitele de distanțare, nici... E și o ordonanță de urgență care s-a dat în sensul da, ăsta. Da, și aici depinde fiecare de conștiința fiecare dintre noi. Adică în momentul în care, da, vom fi
se întâmplă, să fim pozitivi, noi să hotărâm să stăm acasă. Nu mai putem fi obligați să stăm noi acasă. Asta voiam să vă întreb, că odată ce au venit sau s-a renunțat la aceste restricții, automat s-au mai aflat și oameni în carantină. Da. E adevărat că și numărul celor aflați în carantină a fost cu mult mai mare decât numărul dumneavoastră al celor care preluați toate datele. Ați fost cumva depășiți de situație. Acum, la acest moment, mai este lume carantinată? Mai sunt oameni care stau în carantină, în izolare, pentru că sunt ei înșiși și conștient sau sunt bolnavi, au afecțiunea și se simt. Sau cum sunt cei 12 de, exact. 17 de sau cum da, s-a zis. Deci, practic, acești oameni, normal, fiind declarați pozitiv, ei or să stea în... În primul rând, sunt persoane care se simt bine, nu au nicio simptomatologie, dar poartă mască. Chiar dacă nu acceptă să mai stea, să zicem, 5 zile măcar în izolare, să nu intre în contact cu altă persoană, poartă mască, stă la distanță. Deci există și posibilitatea aceasta de a face și a avea acțiuni, să zicem... Exact. De prevenție. De prevenție și care să fie totuși, dumnezeu, știu că sunt bolnav, nu stau lângă tine la 2 metri, mă distanțați puțin sau nu intru într-un spațiu în care este foarte multă lume. De asta zic că dacă noi învățăm să ne educăm sanitar, practic... Și ce ne învățați? Uite, și cu masca acum. Că e vorba și de ai mari și de ai mici. Exact. Dacă nu este COVID-ul, tot mai sunt alți virus. Nu întâmplător făceam acel vaccin antigripal primăvara. Exact. Nu știu dacă se mai face, o să vă întreb și se de campaniile astea acum. A fost și campania de vaccinare gripală în paralel cu vaccinarea COVID. S-a făcut și această vaccinare antigripală de către medici de familie. Masca este indicat să o purtăm, pentru că, așa cum vedem și am văzut, încă nu a dispărut și vom învăța să coexistăm cu el. Adică să o purtăm cei care suntem sănătoși sau cei care suntem bolnavi? Hai să delimităm și, un pic treaba putem asta. Și dacă sunt sănătoși. Că deja sunt 2 ani, e exact. Mult pentru toți. Dacă eu sunt sănătos și vreau și țin la sănătatea mea și știu că intru într-un loc aglomerat unde există posibilitatea ca un purtător, un bolnav, să nu poartă mască. Să mă contamineze, ziceți exact. Noastră. Exact. Eu vreau să fiu safe, să fiu în siguranță și atunci pot să îmi pun și este indicat să port. Dacă știu că am totuși un organism mai sensibil, am o afecțiune cronică sau sunt cu boli în antecedente, este bine ca prevenția totuși să o menținem o perioadă. Bine că e și un gest reflex, știți? Da. Ies din casă și zic, aoleu, masca, dar stai că nu o mai port. Da. Dar, cum spuneți dumneavoastră, poate e bine să ne mai băgăm una în geantă, să o avem exact, în caz de. Exact, închise, pentru că urcăm într-un mijloc de transport în comun. Nu putem ști că acolo, în acel mijloc de transport, nu există o persoană care este bolnavă. Poate nu știe că este bolnav, dar este purtător de virus. Sau chiar dacă știe că este bolnav, este indiferent, așa cum avem... Bine că așa, dacă ne gândim, nu mai scăpăm de ea niciodată. Exact. Bine că dar virusul este... ăsta și-a mai pierdut din valențe, da, cum am spus. Da, dar de asta este bine ca noi să păstrăm puțin și să respectăm normele de igienă, să ne spălăm mai des pe mâini. Poate că ne-a tras puțin de urechi și această pandemie. Cu siguranță. Pentru că ne-a învățat cât de cât să fim mai responsabili cu sănătatea noastră, să păstrăm normele de igienă, să învățăm pe cei mici, de mici, ce înseamnă normele de igienă, inclusiv în colectivități. Și este bine ca cei care sunt acum responsabili în colectivități și sunt în grădinițe, în școli, să mențină această strictețe pe care o aveau în sensul de ai duce pe cei mici să spele pe mâini, de a le folosi substanțe dezinfectante, de a le folosi. Fiți sigură că mai au un unghiozdan, e lăsat acolo. Copiii, da. Da, de la părinți, dar este bine ca și cei care sunt responsabili, factori din unitatea respectivă să fie responsabili în continuare. Și igienizarea, zic eu, a școlilor și a grădinițelor, pentru că nu vreau să vă simțiți acum, știu eu, nu foarte bine în emisiunea mea, dar au fost atâtea cazuri de epidemii la grădinițe și se știe că toate izvorăsc din neșansa de a participa copiii într-un sediu care nu a fost dezinfectat, da, așa cum ar corect trebui. Deci, nimic de zis, sunt și unități care sunt, să spunem, ca la carte, în sensul că își respectă tot ceea ce s-a impus. Își respectă niște proceduri, niște norme interne. Dar sunt și în alte unități oameni care sunt doar acolo pentru a-și lua un salariu, nu pentru a și pune suflet în ceea ce fac cu acei micuți, cu acei copii. Asta se acte de irresponsabilitate. Exact, dar nu sunt copiii mei. Să sperăm că nu vor mai fi. Exact, și poate că de asta zic că, trăgându-ne puțin de ore pandemia, poate ne gândim și noi
mai bine că dacă mă pot bine cu acel copil și îl dezinfectez și îl țin în condiții optime, nici eu la rândul meu nu mă voi îmbolnăvi și nu mă duce virusul mai departe la copiii mei acasă sau la părinții mei care sunt bolnavi cu și cu boli cronice. Să știți că pe noi ca părinți, că și dumneavoastră sunteți părinte, dar de un copil mai mare, să zic da. Așa, ne lua capul în septembrie când începeau școlile, pentru că farmaciile erau pline de noi, părinții care mergeam să cumpărăm tot felul de antivirale. Cum îl duceai în colectivitate, cum îl aveai bolnav, pe cei mai mulți. Mai e și varianta că părinții își duceau copiii bolnavi. Oarecum bolnavi sau să îi dea doamna exact. Învățătoare, educatoare sau ce mai fi pe acolo un siropel. Din câte știți, din anii în care am colaborat cu noastră mass media, eu am tot insistat și am pe prevenție. Exact, prevenție. Am rugat părinții mereu, nu duceți copiii bolnavi în colectivități. Pentru că un singur caz bolnav într-o colectivitate înseamnă în cazuri bolnave, nu numai din acea colectivitate, și din alte colectivități, pentru că sunt frați și surori care sunt la școală, în clase mai mari, în alte grădinițe, și atunci normal că se împrăștie imediat virusul. Practic, noi încercăm, rolul nostru principal este de prevenție ca și instituție. De asta și anchetele epidemiologice care se fac și care s-au făcut mereu numai cu ocazia COVID-ului, pentru că sunt afecțiuni și boli pentru care se fac anchete mereu. Deci dacă apare un caz, să zicem, de, nu știu, de boală infectocontagioasă la copii, normal că acel copil, acel părinte este și el întrebat cine mai este, unde mai este, la ce școală. Se urmărește colectivitatea dacă sunt mai multe 3 cazuri, înseamnă că este focar. Deci noi asta avem, prevenția. Foarte mulți ne asociază doar cu cei care venim, controlăm și amendăm. Nu. Noi suntem împărțiți în două, suntem partea de prevenție, supraveghere și monitorizare și partea de inspecție, unde într-adevăr acolo se aplică sancțiunile pentru cei care chiar nu înțeleg, pentru că nici colegii mei de la inspecție nu vin acum să dea, să spunem, cu parul din prima. Ți se dau recomandări, ok, nu ai știu care legislația, nu ai știu ce trebuie să faci într-o anumită situație, îți dau recomandări, îți dau un termen de remediere, dar mai sunt și oameni care, cum spune românul, căpoși. Ignoră. Da, căpoși și țin pe lor, fac ce vreau în curtea mea sau în casa mea sau în spațiu în care sunt sau care este reclamat, și atunci e clar că vor apărea și sancțiunile. Și vreau să le amintesc tuturor celor care au aceste ambiții de a nu face ceea ce spune DSP-ul, că amenziile sunt mari. Și este păcat ca decât să nu-ți investești acei bani în ceva în firma pe care o ai sau în locuința respectivă, să faci o ambiție și să plătești amenda către stat. Noi nu ne dorim să amendăm, pentru că, așa cum am zis, sunt unități de învățământ, unități sanitare, unități care fac bine unui om. Comerciale. Sau, exact, care practic mai bine preferăm să vedem că se dezvoltă și că este totul ok și noi controlăm dacă este totul ok, decât să mergem să mă amendă, pentru că la urma urmei tot banii omul nu mai investește în ceea ce să facă mai bine. Da? Bine, și că atunci s-a mers și mai mult până la închide o instituție. Normal, sau, pentru că atunci când închizi o unitate, este clar că acele deficiențe sunt majore și persistă. Și da, până în pericol viața, că exact, aici vreți să ajungeți. Și viața și sănătatea omului, pentru că ales unitățile alimentație publică sau unitățile, de exemplu, care produc produse alimentare și au posibilitatea de a răspândi un virus un flop prin produsele pe care ele fabrică. Nefiind conforme și fiind condiții de păstrare, de producere acestor alimente care nu corespund legislației și care nu sunt standarde, e clar că există un risc pentru îmbolnăvirea consumatorului. De asta noi avem această parte de monitorizare și supraveghere, pentru că ei merg în control în toate unitățile și toate genurile de unități. Acum scăpăm puțin de pandemie, o să se intensifice din nou și toate acțiunile pe care colegii mei le-au avut pe anii anteriori. O să mergem mai departe și pe campaniile noastre pe care noi le-am făcut și le facem mereu, campanii de educație sanitară, pentru că avem compartiment de promovare a sănătății. Și, o să revenim la ele, dar vreau să mai rămânem un pic în sfera asta COVID, pentru că aveți mii de români supărați pe DSP, să vă spun de ce. Pentru că au intrat în țară și mulți dintre ei n-au putut să-și descarce, n-au avut pârghile necesare să completeze acele formulare. Au fost familii care le-au venit poate de 60 de milioane de lei vechi sau 90 de milioane de lei vechi, dacă au ieșit de două ori și au intrat, și se văd acum în imposibilitatea de plată
formulată, deci sunt români care n-au știut de această formulare. Aha. Nu s-a mediatizat cu o lună înainte cum se fac dezbateri publice. Adică mi se pare normal ca tot ceea ce trebuie să știm azi să fi știut cu o lună în urmă că s-a făcut o dezbatere publică pe subiect. Nu, noi am fost anunțați cu aceste stări de urgență, de alertă, de azi pe mâine, deci oamenii n-au știut acum. Sunt mii, zeci de mii de români în imposibilitatea de a-și plăti. Exact. Ce fac oamenii ăștia? În primul rând, nu trebuie să fie supărați pe DSP, pentru că nu noi am fost cei care am dat actul normativ, nu noi am fost cei care... De acolo primesc, nu? De la noi primesc amenda, da. Într-adevăr, pentru că noi primim, am primit, pentru că acum nu mai este în vigoare, am primit de la fiecare vamă, fiecare aeroport. Noi am primit listele cu cei care nu au completat sau cei care din sistemul special pe care, care a fost creat pentru așa ceva, pentru această declarație. Noi am primit listele cu cei care nu le-au completat. Dar de ce nu le-au dat acolo? Asta nu înțeleg și n-am înțeles absolut. Sunt persoane care, și așa cum am mai zis puțin mai devreme, au avut ambiții și n-au vrut să semneze, că n-are ce să mi se întâmple, pentru că n-au conștientizat că pot fi eu pe cel mai mulți cu care am vorbit, habar n-aveau. Dar să știți asta. Că în punctele, poate nici măcar nu au vrut să asculte ceea ce zic vameșii, pentru că în punctele vamale au fost anunțați în momentul în care au plecat, în care au intrat. Să nu uităm că mereu pe site-urile noastre, pe site-urile celor de la afaceri externe care urmăresc situațiile și ne dau alertele de călătorie pentru fiecare țară în parte. În momentul în care eu plec într-o țară, trebuie să știu exact ceea ce mă așteaptă acolo. Ce condiții au de intrare, de ieșire, de staționare pe țara respectivă, inclusiv condițiile meteo, să spunem. Am înțeles că prima săptămână nici NSP-ul, nici afacerile externe, nu avea nimeni afișat, nu se puteau descărca, nu puteau, dar, au fost o nebunie. Exact, dar au fost și cazuri în care, într-adevăr, au completat formularul și sistemul nu l-a permis, probabil fiind foarte multe, da, nu au făcut față sistemele. Știți că și cu recensământul, da, a plecat cu stângul prima fază, da, și asta este problema, că lumea trebuie să înțeleagă, nu noi am fost și care am hotărât să dăm aceste amenzi, nu le dăm noi de la noi sau noi să luăm o vamă. Venind de acolo, omul exact, zice, uite, DSP-ul mă amendează. Exact, pentru că noi am primit ordinul, acestea sunt tabele cu persoanele care nu au respectat indicațiile pentru, fiind pe partea de sănătate, normal că noi am fost cei care trebuia să aplicăm aceste sancțiuni. Avem mulți în gorș. Până la momentul de față sunt peste 2000. 2000 de oameni. Sancțiuni, da, care și sancționai de vreo 30 de milioane de lei vechi? Sancțiunea inițială a fost între 10.000 și 3.000 de lei, plătibil, între 2.000 și 3.000 de lei, plătibil jumătate din minim, adică 1.000 de lei în 15 zile. Iar în faza următoare s-a modificat, minimum de plată a fost de 250 de lei din 500 de lei. Deci s-a redus partea minimă a sancțiunii. Sunt foarte multe dosare pe rolul instanțelor, oamenii au contestat aceste sancțiuni. Păi, pentru dar, că au procesele... Eu, sunt vreo 40 de zile, începând de acum vreo 4-5 zile în urmă, e un termen de câteva zile în care poate să depună contestații, da, să-și ia repede avocați și să meargă în instanță. Da, ei pot să conteste, sunt foarte multe persoane care au formularul descărcat și se vede că este o eroare de sistem, clar, dar sunt și persoane care n-au completat, chiar au recunoscut, da, n-am completat. Am adormit, am trecut 24 de ore pe ce am intrat în țară, am fost obosit și am uitat să-l completez. Am ignorat, să zic. Toți. Da, am ignorat că mi se poate întâmpla. Da. Termenul la fel, că totuși sunt intrare, ieșire din țară, adică trebuie să fii puțin atent la ceea ce faci. Și așa cum am zis, au fost șoferi la instituții din Cătăși. Șoferi și sunt cei din tranzit care fac și tranzitează de foarte multe ori vama cu marfă. Ai vedea seama că ei au intrat de câteva ori, au nu știu câte formulare cazuri, la activ. Exact, au fost cazuri în care s-a întâmplat să fie o persoană, de asta s-a și renunțat pe parcurs la cei care tranzitau vama în interes de serviciu și erau mereu în tranzit prin punctul vamal. Deci, domnule, nimeni nu zice că nu e bună măsură, dar pune-ne și nouă la dispoziție să o aflăm în termen util, să nu încălcăm legea. Partea preastrășa noastră, că nu ne informăm în timp. Unde să ne mai informăm, doamna Pițian, că sunt atâtea platforme și atâtea fake news-uri și atâtea, nu știu este unde să... Ca la instituțiile abilitate, așa cum am zis, este acel site al Ministerului Afacerilor Externe, care țin, sau putem suna la orice ambasadă la care mergem, da? Bun, merg în Italia, vreau să mă interesa parte de Italiei, că românii de la ambasade, reprezentanții ambasadelor îmi spun, românii care sunt în alte țări, că nu răspund. Adică da, în România, care... nu, în momentul în care, dacă sunt în România și plec afară, ce trebuie să fac la dus, la întors, vameșul?
Da, am trecut pe lângă el, nu mi-a zis nimic, dar eu, ca să previn niște chestii, îl trag puțin de mânecă. Știți, eu am intrat în țară. Practic, ar trebui acolo, să l-am da, sub clar au fost afișate și în aeroporturi, dar vă spun că nu toți citim. Nu, cred că e vorba de cei care au intrat atunci, primii, exact, știți, primele da. Zile au nu fost... Nu, că fie, vă spun sincer că vin și acum. Deci, da. Până în ultima zi de în care s-a închis și s-a aprobat, au venit mereu și știau deja de 2 luni de zile, de 3 luni de zile de acest formular și încă avem sancțiuni de aplicat pentru că nu au completat formularul. Să știți că acum ne aude și diaspora lor. Ce le spunem? Cum se intră acum în țară? Acum că în țară... Deci, vin și pleacă. Bine, moment... intrațul, ieșitul se poate schimba, condiția de intrare, de ieșire, se poate schimba în orice moment. Este bine, de asta am zis, să se informeze la cei care sunt abilitați, să sune, să insiste la cei care sunt pentru așa ceva. Pentru că și fiecare țară mai sunt țări care încă mai au această declarație valabilă încă. Deci pleci din România, nu mai ai de completat, dar mergi într-o țară care încă o are în valabilitate. Și la noi cum se intră? Deci cu certificatul acum, nu mai sunt condițiile de intrare. Nu mai auzim nimic. Nu mai sunt condițiile de intrare, dar este bine ca în momentul în care totuși am fost plecați o săptămână, totuși să mai dăm o raid așa cu ochi prin știri și să aflăm, pentru că, Doamne ferește, se poate întâmpla oricând să se reimpună niște restricții sau anumite condiții minimale, cel puțin dacă se întâmplă. Alertă vremuri trăim. Exact, mai ales situația externă care este în momentul actual, este bine să nu plecăm neinformați la drum și cu ceea ce trebuie, pentru că, din păcate, vedem atâtea, mai ales la granițele de nord ale țării, atâtea probleme și da, atâtea... Contextul este... Exact, și de asta zic că, în primul rând, să avem grijă de noi, că dacă avem grijă de noi, încercăm să avem grijă de cei de lângă noi. Hai să vorbim despre lucrul ăsta, să avem grijă de noi. Începe primăvara și știți cu ce începe, cu alergii. Da, vai de capul nostru, toți acum suntem alergici la orice. Unde nu puteam vorbi despre acest aspect acum 10 ani, poate 20 de ani, sau nu se știau atâta. Sau și de care am uitat de ani de zile. Da, nu neapărat, să știți că pe alergii chiar erau farmaciile pline de Nu, am uitat în sensul, dar a trecut puțin pe planul 2. Da, toate au trecut pe planul exact. 2. Toate. Da, noi în fiecare an am pus pe site-ul nostru și avem de ani de zile puse și recomandări în ceea ce privește și cu alergiile, ce măsuri trebuie să luăm fiecare. Dar de sensibilizări la treaba asta nu se fac? Se fac erau vaccinuri pentru așa ceva, da, la cantacuzino. Exact, trebuie luat legătura cu un medic specialist, un alergolog, care să ne facă testarea, care să ne dea indicațiile necesare, pentru că nu putem să mergem să facem aceste lucruri fără un consult de specialitate. Da. El este cel care alergolog știe exact ce teste ne face, pentru ce ne face, face și să spunem așa o anchetă epidemiologică, în sensul de a ne interoga la cine a fost rău sau de a ce nu și ne creează un disconfort. A zis că s-a dat și o lege pentru abrozie, adică exact. Lucrurile au luat o raznă rău de tot și în privința asta. Și noi fiecare ne cunoaștem organismul, adică acum pot să nu am nimic, dar peste o săptămână pot să mă trezesc că am devenit alergic la ceva care eu sunt caz concret, am avut un medicament pe care l-am luat o perioadă trecut, și după aceea m-am trezit că am făcut o alergie fără să-mi dau seama. Nu l-am mai suportat organismul. Exact. De asta, în momentul în care avem primele semne de boală, trebuie să ne adresăm medicului. Medicului de familie, medicului specialist, pentru că avem un istoric, iar medicul de familie este cel care știe istoricul. Avem și puțini alergologi în județ. Da, nu știu dacă avem, cumva chiar unul. Știu că, da, dar este bine ca totuși să depistăm, chiar dacă avem numai unul singur sau doi câți sunt, să mergem și în alte centre, pentru că sunt centre care au foarte mult și care pot, prin analizele uzuale, să-și facă și testările respective. Am început cu asta pentru că vin, înfloresc acum pomii, florile, da, și bineînțeles că polenul este pe lângă praf și da, alte... polenul, praf, acum avem din puf, câte, și așa mai din câte știm și acest praf saharian care a venit, s-a anunțat că vine spre România. Nu vreau să mă mai gândesc la război și ce-o venit din tot ce vedem noi exact, la televizor. Exact, sunt noxe care vin și bun, sunt granițele, dar sănătatea asta nu pot să stea dincolo de graniță, adică praful, pulberile exact. Trec și da, poate... suntem așa, ca paguba colaterală, știți? Exact. Le inhalăm, acum, că n-avem ce noi face. Să sperăm că totul se va opri la timp și nu vom avea de suferit și este bine ca să ne vedem mult mai mult de noi și de grijile noastre, de sănătatea noastră. Și am mai spus-o și o repet și îmi place să spun chestia asta, să fim mai umani. Da, empatia și eu exact. Poate mă trezesc în fiecare dimineață și încerc să promovez
treaba asta. Vorbind despre campanii, că până la urmă oamenii au arătat că mulți dintre ei sunt împotriva vaccinărilor de orice fel. Le e teamă de vaccin. Spun că un vaccin este ceva rău sau are efecte adverse. Dar și medicamentul știm cu toții care un cearșaf așa de efecte adverse. Da. Foarte multe boli ale primăverii nu le poți stopa decât prin aceste vaccinări și campanii pe care dumneavoastră, așa cum spuneți, că ne știm de peste 12 ani, le-ați tot promovat. Acum, în acest an, după COVID și iată, avem la dispoziție un nou an, ce campanii ați mai menținut? Pentru că e posibil ca unii virus să nu mai vorbim despre ei, nu? Ăla, H1N1 sau cum se numea? AH1N1, da, nici nu mai noi, știu. Deci avem la nivelul Ministerul Sănătății și al întregii țări este campania de vaccinare normală pe care noi o avem, vaccinele care se fac pe schemele acelea pe care le știm fiecare la copiii noștri. Deci, copiii când se nasc, vorbim de acelea? Da, de când se nasc. Așa, și până... alea rămân, nu s-a schimbat nu nimic. Nu s-a schimbat nimic. Schema de vaccinare este aceea. Obligatorie. Și, exact, este schema de vaccinare obligatorie pe care părinții, dacă nu o știu, sunt anunțați de medicul de familie, de medicul pediatru în momentul în care un copil vine pe lume. În maternitate își primește dozele de vaccin necesare. Haideți să vorbim un pic, să rămânem aici, că zici așa că s-a intrat în țară, iar refugiații este foarte posibil, nu știu dacă e fake news sau nu, dar vreau să vorbim despre asta, este posibil să răspândească o boală care a fost eradicată și se refereau aici la poliomelita. Mă gândeam, cum ar putea să o răspândească atâta vreme cât poporul român este tot vaccinat de la naștere? Toți am primit acele picături, le știm cu fiecare. Da. Deci nu cred că este cineva, vreun român, nevaccinat antipolio. Da, într-adevăr, nu mai există boala. E eradicată în România. Exact, vaccinarea se face în continuare la cei care se nasc și vin pe lume și ei sunt vaccinați în continuare. Bun, și dacă am intrat în contact cu cineva care ar fi contact direct, ni s-ar putea întâmpla ceva, având în vedere că noi suntem deja imunizați? Vaccinați? Nu, suntem pentru imunizați. Că virusul practic se transmite între persoane care nu au imunitate, care nu au făcut boală. Și de aici el se stopează. Deci cumva să ne liniștim și în partea asta de știri alarmante. Exact, sursa de infecție în primul rând sunt copii. Eu nu știu situația care exista în Ucraina la copii cu vaccinările sau... Au fost niște informații și normal că ne inflamăm la fiecare informație de genul ăsta care auzim. Nu cred că civilizat care să nu încerce să-și eradică, să nu mai aibă copii bolnavi, să nu lupte pentru campanii de vaccinare. Bun, dar știm că acolo sunt și foarte multe etnii, mai multe ca da, în România. Da, și bine, poate parte. Și etniile, poate și religiile care nu vor să... Până la urmă acolo e... Exact, sunt probleme... dar noi avem copiii vaccinați, avem și nu intră. Da, am văzut copii care merg în școli, în unități de învățământ mai nou, am văzut că sunt cooptați cei micuți. Da, au fost încadrați și în muncă, deci cumva se încearcă un ajutor exact, pe toată pârghia asta umanitară. Acum știți cum este, dacă un organism este mai sensibil sau a trecut foarte mult timp de la o imunizare, este posibil, poate, exact ca și COVID-ul, sunt vaccinat și pot să fac o boală. Forma de, să zicem, de agresivitate al bolii sunt diferite. Oricum pandemia ne scoate un pic mai șubrezi. Da. Știm cu toți. Exact, pentru că fiecare cred că am trecut prin boală, fiecare că n-am avut simptomatologii sau am avut o simptomatologie diferită de cea celor care au ajuns, din păcate, prin ATI sau care au decedat. Plus faptul că, da, nu am mai făcut sport, n-am ieșit în aer liber, am fost reținuți de la multe activități pe care am avut făceam. Program de ieșit afară cu declarații, știți dumneavoastră prin ce am trecut. Și este bine că în momentul în care începe primăvara să începem să avem o alimentație sănătoasă, să avem să mâncăm cât mai multe fructe, legume. Deja începe... Zic of că știți că a venit războiul cu toate problemele economice și da, ne sărăcește buzunarul pentru exact. Că nu mai avem bani să o să avem așa, să ne plătim dările și ce mai rămâne exact. În coșul zilei o să fie mai nimic. Asta e trist și din păcate adevărat, este trist că totuși avem suprafețe de teren necultivate și oameni care nu mai vor să muncească. Pentru că ne-am învățat doar să cumpărăm din market și nu mai avem grijă de ceea ce înseamnă tradițional, ceea ce înseamnă produsul vechi, ceea, exact, și nu mai avem poate
nu știu, poate... Eu cred că ne întoarcem acolo. De adică fiecare dintre noi ne ducem acum la țară și o să mai tragem cu grebla, mai tăiem o vie, mai punem un pom, mai cultivăm ceva. Mai cultivăm ceva. Eu zic că ceva se schimbă. Trebuie să facem ceva, pentru că nu trebuie să fim dependenți. Vedem acum în știrile care sunt în media mereu, dependenți de energie, de carburanți, de alimente. Să nu uităm odată... Le-am avut pe toate. Exact, și nu sunt nostalgica timpului. Am trecut și am crescut, am copilărit în acele timpuri, dar erau terenuri suprafețe care se cultivau. Am avut sisteme de irigații care pot fi puse. Deci, în primul rând, trebuie să ne gândim la sănătatea noastră. Că de acolo vine, eu am zis, agricultura e cea mai importantă la ramura economiei. Și... a economiei, dar și a sănătății, pentru că producând noi produse bio, produsele noastre, pe care știm cum le îngrijim în gospodirea noastră, putem să ne mâncăm sănătos. Este bine să învățăm un copil să mănânce sănătos, de asta noi am avut mereu și campanii de sănătate, campanii de a mânca sănătos. Să nu uităm de acele măruri pe care s-a introdus în școală. Doamna Bițian, aici în Târgu Jiu nu se dă nici cornul, nici laptele. Nu știu, n-am aflat de ce, dar este strigător la cer. Deci Craiova, Vâlcea, m-am interesat. Aici copiii noștri nu primesc nici laptele, nici cornul. Da, nu ne spune nimeni ce s-a întâmplat. Și dumneavoastră vorbiți de măr. Deci nu, e prea mult ce se întâmplă. Corect, dar... nu știu, îmi place să fiu mai optimistă și să gândesc că totuși vom încerca să facem ceva pentru copiii noștri. Pentru că îi vedem, ce puțin eu sunt bulversată când văd tineri, copii de vârste fragede, care sunt supraponderali, care mănâncă tot felul de produse care nu sunt tocmai indicate. Ok, nimeni nu spune să mănânce ceva de poftă. Poftim și noi suntem adulți și poftim, sincer, mai sărim, uităm de dietă, uităm de mâncat sănătos și mai luăm ceva. Dar vedeți că toate țările capitaliste au aceeași problemă? Pentru că, așa cum am zis, mișcarea, nu mai facem mișcare, nu mai ești liber, am ținut copii închiși. Nu zic că bun, este bine să învețe copilul școala, matematica română, așa și mai departe, dar să nu uităm că noi făceam oră de sport. Ieșeam în curte. 3 ore aveam pe săptămână. Exact. Ora de sport înseamnă foarte mult pentru un copil. Chiar ați prins și pauzele când în pauza mare ne punea înviorarea, nu știu câte, 10 minute din 20. Să nu uităm că sunt generația de sacrificiu, acea generație 68 în care noi am fost foarte mulți. Și cu toate și pe aceea, 72. Cu toate că eram foarte mulți în clasă, se aerisau clasele, făceam sport, ieșeam în orele de sport în curte și ne jucam în dita mai curtea, eram 3 clase care făceau. Și nu prea erau copii obezi. Nu erau nici copii obezi, să fim totuși, mai bătrânim și noi și mai punem ceva în plus, dar în tinerețe eram toți aproximativ. Slim. Da, și făceam munci, activitățile noastre pe care le făceam. Eu nu știu ce fac alții, dar eu când mă duc la țară îmi place să mai fac și eu câte ceva. Corect, dar bine să mă spun și copiii să facă. De asta zic că toți ziceau au munca patriotică cu toată în școli. Munca patriotică în școli e bine să facă școala în sine. Ai bun, nu se poate în mediul urban, că poate nu ai spațiu și nu ai. Dar un copil din mediul rural trebuie învățat să facă și acea muncă pe care o făceau bunicii, părinții. Sunt copii din oraș, din păcate, care se sperie și fac diferența într-o rață și gâscă sau într-o aie și capră. E adevărat, pot să vă contrazic, așa. Deci am învățat și noi ca părinți cred că suntem primii vinovați de sănătatea copilului nostru și de ceea ce va deveni copilul nostru. Pentru că avem cazuri, sunt copii care mâine pe mine nu vom mai fi lângă ei și pleacă liberi în viață și nu știu să supraviețuiască. În sensul că totul este automatizat. Dacă pică energia electrică, ce aoleu, nu știu. Dacă, intră în sevraj. Nu numai neapărat legat de ceea ce înseamnă telefon și media și socializarea cu ceilalți. Da, știți cum zic, eu se adaptează, că și noi am scris la lumânare și noi am scris la, dar nu știu... Trebuie să avem puțin lampă. Să învățăm pe acești copii. Din păcate au dispărut meserile, din unitățile de învățământ au dispărut acele cercuri pe care le făceam și inclusiv cele de sănătate. Chiar așa, de când ați mai fost la oră de dirigenție? De ani de zile, nu așa? Da. V-am pus întrebare de aia în cuitoare. Da, e ce puțin, nu se poate ce puțin așa să ceva, fie că, virgulă, copilul meu a prins ore de dirigenție. Dar acum nu știu dacă mai sunt în programă și ce fac la ore de dirigenție. Sau noi aveam, așa cum știți dumneavoastră, acele programe în care învățam noi fetele să facem ceva lucru manual. Da, un băieții fular, făceau, nu știu, să coși. Acum nu mai coasem, aruncăm ce avem. Exact. Că...
Și de asta zic că poate și sănătatea mentală. Ne-am avut chiar o campanie de sănătate mentală a copilului, a adultului, în, cred că în ianuarie a fost această campanie, în care încercăm să facem și să învățăm pe oameni să facă și altceva decât rutina de zi cu zi. Foarte frumos. Astăzi asta, fac da. Ceva, uh-huh. dar o sănătate mentală a unui om se menține și prin activități colaterale, exact. Spus, da. De exemplu, acum... Mai ieșiți oameni buni pe stradă, exact. Plimbați-vă, e suficient să mergi până la teatru și înapoi sâmbătă duminica să fie și un bilet. Într-o librărie, pentru că avem un creier, care creier are niște neuroni. Iar sănătatea creierului nostru și a neuronilor noștri înseamnă de foarte mult ceea ce facem. Ține-i antrenați. Să nu uităm că sunt N neuroni care mor pe secundă și care trebuie reactivați alții și pe care noi trebuie să, pentru a fi un bătrân și a îmbătrâni frumos, trebuie să fim activi și să ne gândim puțin că îmbătrânim. Dar știți că nici acolo, la partea asta de geriatrie, nu foarte multă lume apelează sau apelează în timp util? Da, dar aici putem să ne autoeducăm singuri. Mai ales noi, generațiile care acum suntem și care am făcut odată ceva activități. Noi cred că am învățat să fim autodidacți, cred, nu știu. Da, dar nu numai din fața calculatorului și a laptopului sau a telefonului. Vă spun sincer, în momentul în care intri, nu cred că copiii, generațiile actuale mai știu acel miros plăcut de carte care este într-o bibliotecă. Mirosul de carte. Chiar am intrat toată cu... am retrăit acele ani ai copilării. Emoția, nu? Mirosul la bibliotecă, fișa, exact, scapă fișa. Exact, dar trebuie să ne antrenăm puțin și creierul și organismul să facă mult mai multe. Mai avem 2 minute și haideți repede să ne ziceți da, ce... Avem acum s-a uitat urât la mine aproape că nu mai avem deloc. Da. Atâta mai atât spuneți. Atât vreau să spun da. Că avem în luna martie o campanie dedicată sănătății orale, cu un zâmbet mai aproape de sănătate. Asta înseamnă conștientizarea igienei orale, activitatea stomatologilor și prezentarea micuților de la primele semne de afecțiuni dentare și gingivale la medic. O să mai vorbim și cu altă dată cu aceste campanii, chiar vreau să le da, păi data viitoare de unde am rămas, de aici pornim. De COVID și plecăm de campanii, pentru că trebuie să învățăm să fim sănătoși și dați-mi voie că acum la sfârșit să le urez tuturor sănătatea, o primăvară frumoasă și să nu uităm că sănătatea este singura avere pe care o avem, cu care ne naștem și de care trebuie să ținem bine. Sănătate multă! Vă mulțumesc mult că ați fost alături de noi! Numai bine! Zi frumoasă! Analizăm la cald cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La obiect!